Bine v-am regăsit. Început un truc simulator cu camioane, să vedem și noi ce remorci că să luăm. Să ne uităm frumos pe aici, prin toate. Nu este prea fain așa că luăm ăsta de avion. Câți kilometri mereu cu ea? 201 de kilometri. Hai că bine. Adică ar veni, nu știu cât ar veni. Așteptăm. Hai să ne mai uităm, că poate mai apare ceva nou. A apărut ăsta. Hai să luăm și pe asta. Numai că asta e mulți kilometri, mă. Și n-aș vrea atâta pe episodul ăsta, că durează. Pa, hopa. Pa începe cu ceva în serie. Asta, da. Prima. Cu motive multe. Vreau să fie asta. Cu asta că spun. Chiar dacă sunt mai mulți ca la aia cu avionul. Așteptăm să se date timerul și luăm cursa și plecăm la drum. După cum vedeți, am bani infiniți și dacă îi cheltui, ei urcă în sus, nu scad deloc. Deci pot să-mi iau orice camion vreau. Hai să-i dăm. Truc simulator. 5 stele. Așa, perfect. Bine, bossule. Numai de unde luăm cremorca din spate. Uite aici. Stai să punem și noi sirenele. Dăm R. Și a dat frumos. Bun. Cum să ridice. Bun. Opa. Unde plecăm pe acolo? Să dăm un pic mai la căldură, că geamurile sunt cam aburite. Boss, deschidem și mie poarta. Bine, am înțeles, boss. Semnalizăm. Da, bine, semnalizez că acum filmez, că altfel nu. Mai avem până acolo. Episodul ăsta cred că o să fie cel mai mult care a durat. Pa roșu. Avem din aia în spate, care ne ajută. Da, avem, uitați acolo în spate. Hai să dăm până aici. Na, se face azi verde. Galben, de-i dau. Am înțeles, boss. Ce fain arată. Ia să-i dăm pe GPS-ul mic. Opa. Hai că revin imediat. Am vrut să pun o muzică, dar am dat jos video.